Hei! Bună tuturor! Sunt Claudia Niță și bine ați venit sau ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi am să fac un video pe care mi l-am dorit de mult timp să-l fac, doar că întotdeauna s-a ivit câte altceva și de asta am renunțat, să zic cu ghilimelele de rigoare, la acest video, dar promit că de acum înainte am să fac toate videourile care mie îmi vin în cap. După cum bine spune și titlul, astăzi am să vă arăt care este diferența dintre un machiaj, o parte din față făcută cu produse drugstore, iar cealaltă parte făcută cu produse high-end. Mi-ați cerut destul de mult acest video. Am făcut empties, haul, fake versus original, nu mai știu. Am schimbat din nou tot decorul ăsta pentru că toată lumea s-a plâns că este foarte multă lumină. Vreau să vă spun că este multă lumină pentru că eu încă nu știu cum să setez aparatul acesta, mă chinui foarte mult cu el, mă iau transpirațiile de-a dreptul și pe față și peste tot și acum sunt super transpirată. De la ora, nici nu știu cât e ceasul, de la ora 9, 10 fără un sfert dimineața mă chinui să-l setez, este ora 11 imediat și eu abia mi-am setat toate chestiile astea din jurul meu. Am încercat cât am putut să setez aparatul, să nu mai fie atât de multă lumină. Sper din suflet să fi rezolvat problema aceasta și asta să fie ultima locație în care mă mut, pentru că deja am schimbat 3 sau 4 și nu mai pot, pentru că trebuie să le tot car. Asta iau de acolo, pun acolo, asta, așa. Da, sper că asta să fie ultima, mi este și cea mai la îndemână. Pot să filmez, adică în această locație acum pot să fac câte 2-3 videouri odată, pentru că nu mai vine lumina și soarele în față, ceea ce este super ok, că și din cauza lui am pățit chestiile cu lumina și să nu se vadă produsele. Știu problema, chiar am știut-o. Vă mulțumesc că ați sesizat-o și voi. Da, hai să nu ne mai lungim cu vorba și să trecem la treabă. Gata, mi-am prins și părul pentru că îmi vine tot în față și nu-mi place, mă enervează că mi-e și așa foarte cald. Eu zic să începem, nu? Am să aplic pentru început o bază pe partea dreaptă, unde am să fac cu produse drugstore, iar pe partea stângă am să fac cu produse high-end. Prețurile, să știți că eu nu le știu momentan, dar am să vi le las într-un scris sau într-o cutiuță, stânga și dreapta, la fiecare produs în parte pe care am să-l folosesc, pentru că nu le țin minte pe toate din cap și eu când am să editez video am să pun prețurile într-o parte și în cealaltă. Primul lucru pe care îl facem, bineînțeles, atunci când începem un machiaj, fie el și de zi, pentru că acesta de fapt este un machiaj mai de zi, nu o să fac ceva foarte intens sau... Începem să aplicăm un primer. Pentru partea dreaptă folosim primerul de la Nivea. Este un aftershave pe care eu îl folosesc cu succes. N-am nici masă aici măcar. Bun, mi-am pus un pic în palmă. Iar pe partea asta încep să aplic produsul. Îl aplic pe toată fața. Ce miroase a bărbat! Foarte tare! La mustață, pe jumătate de față încerc să nu pun mai mult de jumătate. Trag și sub maxilar și apoi tapotez frumos ca să se usuce un pic până devine lipicios. El la un moment dat devine foarte lipicios, dar asta faceți voi cu mâna puțin așa și o să se ducă. Senzația aia de ud și atât o să fie lipicios. Pentru partea stângă folosesc primerul de la Laura Mercier. E un pic murdar. Acesta are și câteva particule de lumină, dar nu am găsit unul care să semene foarte bine, așa că l-am ales pe acesta. Chiar dacă are câteva particule de lumină, e cam greu să fac cu stânga, că mâna dreaptă o am aici. Ca și feeling, într-adevăr, acesta intră mult mai repede în piele, de la Laura Mercier. E mult mai gros, să spun așa. Eu mi-l pun acesta și sub ochi, peste tot, că îmi place foarte mult. Da, intră un pic mai repede în piele și e mai gros, asta e diferența între ele. Dar dacă vă uitați pe o parte, aceasta este cu drugstore, dar acesta este Laura Mercier. Acum o să aplic fondul de ten, l-am ales pe cel de la L'Oreal True Match, acesta care nu are pompiță, e nuanța
W3. Îl găsiți pe Amazon, cred că, sau pe eBay. Am să vă las oricum linkurile în cutia cu descrieri la toate produsele la care am linkuri să vă las. Așa că da, haideți să aplicăm fondul acesta de ten. Am să-l aplic cu burețelul de la Real Techniques. Stați să-mi iau oglinda. Și încep să îl aplic. Sper să fie nuanța pielii mele cât de cât, că altul n-am. Ba, uite că e aproape ca și nuanța pielii mele. Pun direct pe burețel, că cred că burețelul acesta de la Real Techniques absorbe mai mult produs. L-am pus un pic pe burețel, îl tamponez așa ca să iau excesul. Și vin și pe frunte. Îmi place burețelul ăsta pentru că este teșit. Este așa teșit, nu este ca Beauty Blenderul totul rotund. Chestia asta îmi place foarte mult la el, că pot să intru și în zonele acelea de sub ochi mult mai bine. Îmi pun și pe buze, că mie îmi place să pun fond de ten și pe buze, că am buzele foarte pigmentate și atunci nu-mi place să îl las așa. Mi-am dat și pe ochi un pic. Așa arată jumătate de față făcută cu L'Oreal True Match. Pe partea cealaltă am să folosesc fondul de ten de la Giorgio Armani. Luminous Silk în nuanța 4. Îl aplic cu Beauty Blenderul original. Și pe acesta îl pun pe mână, că este la fel de lichid ca și cel de la L'Oreal. Îl aplic cu degetul prima dată, că mi-alunecă de pe mână dacă nu. Bun, și acum să blenduim. Da, ca și o diferență, ce pot să vă spun acum este că acesta de la Armani are un miros subtil, dar foarte, foarte plăcut. Cel de la L'Oreal nu avea niciun miros, sau cel puțin eu nu am simțit să aibă vreun miros. Beauty Blenderul este mai tare un pic decât cel de la Real Techniques. Cred că un pic ăsta e mai deschis. Păi în cazul acesta trebuie să mai adaug un pic din numărul 6 de la Giorgio Armani, ca să-l fac cât de cât la fel. Vedem? Îl pun doar unde sunt umbrele, în mod normal, ca să nu mai dau încă un strat peste. Acum cred că ar trebui să se închidă un pic. Sper că nu prea mult. Trebuia să le combin eu de la bun început, dar am gândit că acesta numărul 4 o să fie ok. Acum mi se pare că seamănă un pic, ca și nuanțe. Armani Luminous Silk și L'Oreal True Match. Mai mult este o diferență de nuanță și un pic de textură. La acesta, la L'Oreal, mi se văd porii, așa, ieșiți în afară, și la Armani Luminous Silk nu. A intrat foarte, foarte bine în pori. Adică pe partea asta se vede bine, bine de tot că am fond de ten, pe partea asta nu se vede atât de tare. Se vede mult mai natural. Bine, să trecem la concealer acum. Concealerul de la Maybelline, Fit Me Concealer, în nuanța 10. Sper să nu fie foarte deschisă. Hai să vedem. Nu, e ok. Și blenduiesc cu Beauty Blenderul de la Real Techniques. Iar pentru partea cealaltă o să folosesc concealerul de la Bobbi Brown în nuanța beige. Am să le iau cu degetul, pentru că este recipientul foarte mic și cel mai bine simt că pot să le iau cu degetul. Are și o oglindă mică în care să mă văd, dar e prea mică, nu văd nimic în ea. Și îl aplic în aceeași zonă în care am aplicat și cel de la Maybelline. Iar apoi îl blendez cu Beauty Blenderul, dar foarte, foarte lejer, nu apăs tare pe el. Cam așa arată. Vedeți că partea asta este mai ștearsă un pic, e mai, nu știu cum să zic, mai, nu e așa luminoasă, cred că tocmai asta e ideea. Ok,
Ok, să trecem mai departe. Nu am avut o pudră liberă ca să o aplic pe toată fața, așa că am ales o pudră compactă. O folosesc pe aceasta de la Maybelline Super Stay Better Skin. Este o pudră foarte bună. Amândouă pudrele am să o aplic cu pensula de la Kim de Suzana Petre cu numărul FM20, pentru că pensule chiar nu am. Le aplic la fel. Așa arată. A avut și un burățel aici lângă, dar nu știu ce-am făcut cu el, s-a dus. Pun așa, de jur împrejur, suflu surplusul și încep să fixez. Încep cu zona de sub ochi și apoi urmează cealaltă zonă a maxilarului, fruntea, nu v-am spus nuanța, 010 Ivory. Am vrut să iau medium-ul, dar era un pic cam închis. Acum să fixăm și cealaltă parte. Partea aceasta o fixez cu pudra de la MAC Studio Fix, care arată așa. Folosesc aceeași pensulă. Am șters-o bine să nu mai am produs pe ea. Și pe aceasta o scutur și fixez cealaltă parte. Cu aceleași mișcări pe care le-am folosit și la pudra cealaltă. Blendez bine. În primul rând sub ochi, pentru că acolo se strânge cel mai des produsul, dar să nu exagerați, să nu puneți mult și trebuie să scuturați pensula și să blendiți bine. După ce am terminat și cu pasul acesta, urmează să aplicăm iluminatorul. Am să aplic pe partea stângă iluminatorul de la Sleek, Cleopatra's Kiss se numește, și am să aplic culoarea aceasta cu o pensulă de la... nici nu mai scrie pe ea, nu contează. Scutur bine produsul. E un pic cam prăfos și m-am întins cam mult cu el. Mi s-a stins camera. Nu știu dacă a reușit să prindă ceva sau nu, dar vă mai spun încă o dată. Am aplicat iluminatorul pe partea stângă, unde sunt produsele Drugstore, am aplicat Sleek, iar în partea dreaptă am aplicat Estée Lauder Heat Wave. A fost în ediție limitată acest iluminator și l-am aplicat în partea aceasta. Estée Lauder Sleek. Nu știu cât am filmat, dar mi-e ciudă că nu face niciun zgomot când se oprește din filmat. După ce am terminat cu iluminatorul, am să aplic bronzerul. Am să folosesc bronzerul de la Pupa, așa, care arată așa. L-am scăpat pe jos și l-am îndesat aici iarăși. Îl aplic cu pensula de la Kim de Suzana Petre cu numărul FGB20. Iau puțin produs, scutur bine pe mână. Mi se pare că se aplică un pic ciudat, este foarte pigmentat și trebuie să lucrez cu el foarte atent, pentru că dacă apăs un pic mai tare cu pensula, e gata. După cum vedeți, s-a aplicat foarte mult produs. El fiind foarte pigmentat, nici măcar n-am apăsat cu pensula și deja mi s-a lipit tot de față, ceea ce e un pic ciudat. Nu folosesc astăzi contur decât bronzer. Mi se pare că are o culoare așa gri. Bronzerul de la Marc Jacobs, acesta cu cocos, care este în ediție limitată. Vedeți că acesta nu este atât de roșu, este mai degrabă neutru, ceea ce mie îmi place foarte mult. Nu este nici roșu, nu este nici gri, este, mi se pare, exact cum trebuie. Așa, lui iau un pic de produs. Și încep să aplic. La fel de ușor aplic produsul cum am aplicat și în partea cealaltă. Cu aceeași pensulă aplic. Am curățat-o foarte bine. Am uitat să pun și pe aici un pic. O să pun și cu bronzerul celălalt după. Drugstore High End
După ce am aplicat bronzerul, am să aplic blush-ul. Pentru partea stângă am să folosesc Dainty Doll. În nuanța 004. Am să iau puțin din el. Cu pensula de la Real Technique. Aceasta este pensula. Scuturi bine de surplus. Și aplic. Zâmbesc și pun pe mărul pometelui. Parcă un pic am mai încălzit, să zic așa, această parte. Parcă nu mai bate chiar atât de mult în gri. Eu am încercat să iau produse cât am putut de asemănătoare. Într-adevăr, la bronzer este un pic mai diferit, pentru că acela este mai roșu și acesta este mai neutru, dar nu am găsit unul care să se asemene și să fie și o diferență mare de preț între ele. Că de fapt aceasta este ideea acestui video, ca să vedeți voi diferența între produse drugstore și produse high-end. Ok, am aplicat blush-ul, acum să-l aplic și pe partea cealaltă. Am să folosesc pe partea dreaptă blush-ul meu preferat de la MAC. Se aseamănă culoarea cu acela de la Dainty Doll, dacă ați văzut că și ăla e destul de folosit. Se numește Peachy Keen. Am să-l aplic cu aceeași pensulă, dar cu partea cealaltă curată. După cum vedeți, acesta de la MAC nu este atât de pigmentat, adică roșul acela din el nu este atât de pigmentat cum este pe partea stângă, se și vede. Aici se vede și de la bronzer umbra și de la iluminator, are iluminatorul particule prea mari, dar dacă lucrați mai ușor cu ele și nu puneți mult produs, deși eu chiar am încercat să nu pun mult produs din nimic, puteți reuși cu acest iluminator să faceți o treabă bună și cu bronzerul, chiar și cu blush-ul. Dar pe partea aceasta este mult mai ușor de lucrat, adică nu stai să te chinui atât de mult ca fața să-ți iasă flawless. Deci, na. După ce am terminat cu pasul acesta, am să fac ochii. Pe partea stângă am să aplic concealerul de la Catrice, Liquid Camouflage. Puneți un pic și apoi îl tapotați cu degetul. Știți ce nu am eu? Nu am produse de sprâncene, nu am decât un fard care îmi place foarte mult de la Atelier Paris, dar nu am niciun creion sau ceva mai ieftin pentru sprâncene, pentru că n-am. Pe partea dreaptă am să aplic primerul de la MAC, Paint Pot-ul, în nuanța Painterly. Nu pot să bag din cauza unghiilor degetul acolo, așa am să-l aplic cu o pensulă de tip Kabuki. Este cam același lucru, aș fi vrut să-l aplic și în partea cealaltă cu pensula, dar acolo am mers mai ușor cu degetul. Oricum nu contează cu ce le aplicați, important este să nu exagerați. Până la urmă tot la deget ajung. Îl blendez bine să intre în piele. Primerul acesta de la MAC Painterly este un pic mai roze. Concealerul de la Catrice este mai galben, dar oricum nu contează neapărat ce culoare are. Mie îmi plac oricum amândouă. Îmi place pentru că am mai folosit și la acesta de la Catrice, am mai folosit și chiar îmi place foarte mult cum rezistă fardul, mai ales pentru o zi normală, dacă nu mergi la un super eveniment să-ți reziste 70.000 de ore. Acum o să fixăm cu pudră, în partea stângă cu pudra de la Maybelline. Pe toată pleoapa am să aplic această pudră. Cu pensula de la Kim de Suzana Petre cu numărul SQ10. Este o pensulă din păr de veveriță, o pensulă care îmi place foarte mult. Iar în partea stângă am să aplic pudra de la MAC, foarte lejer. Nu exagerez, pentru că aceste pudre au și pigment. Cel mai bine ar fi să folosiți o pudră translucidă, să nu folosiți o pudră care are culoare, doar că eu nu am avut o pudră translucidă pe care să o folosesc pe față și pe ochi, așa că am ales să folosesc aceste pudre ca să îmi setez concealerul, să nu-l las așa lipicios. Wow, mă văd în oglindă și îmi dau seama că aici este mult așa și prost, nu știu cum să zic.
pentru că produsul nu este, nici nu știu cum să zic, așa de bun și nu se aplică atât de ușor, mi se pare că nici nu l-am aplicat bine, adică oricât am încercat eu să aplic presiunea pe care o pun pe pensulă să fie foarte mică ca să nu pătez partea aceasta, tot mi se pare că n-am făcut-o atât de bine. Acum am să pun o culoare de trecere în pliu și ce fac eu? Întotdeauna când mă grăbesc sau când nu am chef să-mi fac cine știe ce nebunii la ochi, în general nu prea îmi fac nebunii, folosesc bronzerul ca și culoare de trecere, care este foarte simplu de folosit. Am să încep cu partea stângă, am să folosesc bronzerul de la Pupa, tapotez așa un pic de produs, șterg excesul ca să nu fie mult și încep din pliu cu mișcare de dute vino. Acesta este o pensulă de la Barocco cu numărul R256 și vin cu mișcările circulare și de dute vino ca să fac un fel de umbră în pliu, să nu rămână chiar așa goală goluță. Mie mi se pare foarte drăguț și foarte rapid și util acest lucru. Iar în partea dreaptă am să folosesc bronzerul de la Marc Jacobs, pe care l-am folosit și pe față. Stați să șterg bine pensula. Bun, aplic cu aceeași pensulă scutur și din pliu încep să construiesc umbra. Diferența este că acest bronzer, cu toate bazele care le-am pus și tot ce am pus în urmă, alunecă mult mai bine și blending-ul se face mult mai ușor. Produsul s-a distribuit mult mai bine, culoarea de tranziție fiind una mai plăcută. Am să aplic un pigment de la Elemental pe partea stângă. Nu știu codul, că erau niște pungulițe și am scos din pungulițe și le-am pus în acest recipient. Ups! Mi-am pus un pic în căpăcel, dar am pus un pic cam mult și pe deget am să iau produs și am să-l aplic pe toată pleoapa mobilă. Mai trebuie să pun un pic și am să-l pun cu pensula de la Kim de Suzana Petre EP10. Oh da, cu pensula se aplică mult mai rapid. Iar în partea aceasta să aplic un pigment de la Atelier Paris SL01. Se aseamănă destul de mult cu pigmentul de la Elemental pe care l-am folosit înainte, de aceea l-am ales. Și am să-l aplic tot cu pensula de la Kim de Suzana Petre, prin mișcări de tapotare. Acesta este un pic mai pigmentat și are un pic mai mulți clipici în el. Și vin și în partea de jos. Vreau să creez o umbră naturală a ochiului, de aceea am făcut acest pas. Următorul pas am să aplic rimelul. În partea stângă am să aplic rimelul de la L'Oreal Volume Million Lashes. Acesta verde. Este varianta aceea curbată. Uitați-vă dacă pot să scot. Îl aplic în partea stângă. Și mai vin cu încă un strat, doar că fiind cam nefolosit acest rimel, ia cam mult pe periuță. În partea dreaptă folosesc rimelul de la MAC, care arată așa. Periuța este una mică, un pic mai ușor de lucrat cu ea. Am să fac și partea de jos. Lăsăm să se usuce. Iar acum aplic rujul, adică glossul, că o să aplic un glos. Fiindcă m-am decis să îmi pun un glos, trebuie să-mi șterg fondul de ten de pe buze. În partea stângă am să aplic acest balsam de buze, luciu de buze, de la Lucas Pau Pau. Costă 20 de lei,
4 lire am dat pe el, ceva de genul ăsta. Puteți să aplicați orice alt luciu de buze. Iar pe jumătatea cealaltă am să aplic luciu de buze de la Dior, Lip Maximizer. Ok, deci sprâncenele nu le-am făcut pentru că nu am să vă arăt o diferență între unul ieftin și unul bun, dar am preferat să le las așa pentru că eu oricum am sprâncenele negre și nu cred că deranjează atât de tare. Promit că am să mai fac clipuri de genul acesta dacă v-a plăcut și am să-mi achiziționez și un produs pentru sprâncene. Gata, eu am cam terminat. Aceasta este fața pe care am făcut-o cu produse drugstore, iar această parte am făcut-o cu produse high-end. Eu sper că v-a plăcut acest video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like. Dacă mai vreți să vedeți videouri de genul acesta, lăsați-mi mai jos un comentariu. Iar acum să vorbesc un pic așa despre aceste diferențe. Ce să zic, bineînțeles că toată lumea își dorește să aibă cele mai bune produse de make-up, mai ales fetele care sunt pasionate de acest lucru. Să știți că și cu produse mai ieftine puteți să realizați un machiaj frumos. Acum că se vede diferența, că voi vedeți diferența, e normal că, sau mă rog, mie îmi place mai mult partea aceasta decât partea aceasta. La produsele pe care le-am folosit astăzi, vreau să vorbesc numai despre aceste produse. Nu știu altele, poate dacă aș fi folosit alte produse, rezultatul ar fi cu totul diferit. Eu văd diferența între aceste două părți ale mele, deși nu aș fi vrut. Chiar m-am străduit și cu produsele acelea să fac în așa fel încât să nu se vadă atât de tare diferența, dar din păcate se vede. Ce am observat eu la partea aceasta este că produsele se aplică mai murdar, cu ghilimelele de rigoare, adică atunci când încerc să le aplic în așa fel în care le aplic și pe acestea, adică chiar nu le-am aplicat diferit, am încercat să le aplic la fel, sunt foarte pigmentate. Nu e un lucru rău că sunt foarte pigmentate, dar voi trebuie să aveți un pic de dexteritate și să aplicați foarte, foarte lejer produsul, deși și eu am încercat să fac acest lucru, să nu pun presiune mare pe pensulă, dar din păcate așa a ieșit. Zic din păcate pentru că mi-ar fi plăcut să nu fie ieșit așa, mi-ar fi plăcut să fie ieșit ca și în partea aceasta cât de cât. Am încercat să folosesc produse iarăși asemănătoare, să nu fie diferență mare de culoare sau de alte chestii între ele. Produsele care n-au fost cât de cât asemănătoare a fost bronzerul, pentru că cel de la Pupa și pe care l-am folosit în partea stângă a fost un pic mai roșiatic, iar cel de la Marc Jacobs a fost mai neutru. Nu a fost nici roșu, nici gri. Da, mi se pare că este singurul produs care a fost așa o diferență mare între ele. În rest și la fondul de ten, acesta de la L'Oreal este mai fluid, nu conține multă pudră în el, la fel ca și celălalt de la Armani pe care l-am folosit pe partea dreaptă. Iluminatorul de la Estée și de la Sleek, acesta de la Sleek are un pic particulele mai mari și culoarea bate un pic în gri, iar acesta de la Estée Lauder bate un pic spre auriu. Este mult mai pigmentat în sensul că și particulele sunt mai micuțe și atunci el când se aplică intră frumos în piele și se sfărâmă particulele respective, ca să vorbesc așa în termeni să înțeleagă toată lumea, ele se sfărâmă, se macină și se întind foarte frumos pe față. În schimb, acesta de la Sleek, particulele nu se macină, rămân mari și de aia se vede așa cakey pe față și așa de mult. Nu mi se pare că este extraordinar de mare diferență între acești doi ochi. În schimb, diferența mare se vede la ten, lucru care este cel mai important pentru mine. Partea stângă este mult mai cakey, deși e cât de cât drăguț. Acum nu pot să zic că este varză și că nu e bună deloc, adică că nu se vede deloc, dar îmi place mult mai mult această parte unde totul este mai flawless, culorile se îmbină mult mai ușor și mult mai frumos. Da, acesta a fost videoul de astăzi. Vă mai spun încă o dată, nu uita să te abonezi canalului meu de YouTube dacă mai vrei să vezi videouri de genul acesta. Eu vă pup
și ne vedem data viitoare cu un nou video. Ciao!